Berșeba Iacob când pornise în călătoria lui spre Haran. După cum Isaac îi poruncise să rămâne la Padan Aram. După o zi de grea călătorie, seara se lăsase și el se opri. Căci lumina soarelui cea vie, coborându-se spre asfinții. Iacob își luase în grabă viață și și-o puse-a spers în capul. O, Doamne, ce noapte minunată, să dormi în mijlocul pustiului. Dar Domnul iată căci îi arată îl cuprinde vreaja unui pistinghe. El vede o scară ajungea la cer. Dar pe această scară neînsemnată se plimbau ingerii când în sus și-n jos. Ingerii Dumnezeu unui cel mare, iată, dragii mei, ce vis. Privind deasupra scării și lui Iacob-i cuvânta. Pământul și ce are suflate, toate semințile tale îți voi da. Te vei întinde la put și la răsări, la miază noapte și până la miază zi. Dumnezeu acela sfânt. Plin de frică Iacob atunci zise, acesta loc e așa de minunat, căci aici e casa lui Dumnezeu și poarta cerului înstela. Iacob a făcut o juruință, căci dacă Domnul-n viață îl va ocroti, pământul și ce are suflare, Domnul Dumnezeului le va mărui. Plin de frică Iacob atunci zise, acesta e un loc așa de minunat, căci aici e casa lui Dumnezeu și poarta cerului.